Vânătorul de căprioare nu vede munții. Nu are timp să vadă munții, deoarece e foarte ocupat să vâneze. E foarte ocupat să caute căprioare. E foarte ocupat să ucidă pe cineva. Așa și noi, exact ca vânătorul de căprioare, nu vedem frumusețea munților, nu vedem frumusețea vieții, nu trăim. Pentru că suntem prea ocupați să omorâm căprioare, să vânăm și să omorâm. Nu uitați că vânătorul ucide, da? Și multă lume ucide. Noi avem obiceiul să ucidem prin gânduri, prin vorbe și nu numai prin vorbe, chiar și prin fapte. De multe ori ucidem inima, sufletelul altor persoane. Așa că v-aș invita să vă uitați mai mult la munți, să căutați frumusețea muntelui, frumusețea pământului, frumusețea vieții și să vă bucurați de această frumusețe și să vă bucurați de fiecare clipă. Și doar când sunteți atât de ocupați să vă bucurați de aceste clipe ale vieții, veți descoperi sensul vieții voastre. Da? De multe ori ne ocupăm de viețile altora, ne ocupăm să căutăm vinovați, ne ocupăm să vedem unde greșesc ceilalți, ne ocupăm să dăm vina pe alții și cel mai mult fugim de noi. Cel mai mult noi avem nevoie de noi înșine. Nu avem nevoie de ceilalți atât de mult cât avem nevoie de noi. Noi fugim constant de noi înșine. Pentru că doar atunci când suntem cu noi înșine, nu mai vânăm. Nu mai ucidem. Și cineva ucide chiar și când e cu propriul suflet. Da? Încercați să vă bucurați de viață. Încercați să dați mai puține vine, să căutați mai puțini vinovați, să nu dați vina nici pe voi, nici pe ceilalți, ci pur și simplu să vă bucurați de viață. Ascultați minunatele păsărici. Ascultați bucuria copiilor care se plimbă împreună cu părinții. Ascultați ceea ce este în jurul vostru și mai ales ascultați ceea ce este înăuntrul vostru. Învățați să vă relaxați, învățați să închideți televizorul și radiul și să deschideți inima, sufletul, să vă ascultați ce este în interiorul meu. Cântă ceva în interiorul meu, se bucură ceva, este liniște sau este durere, este plânset. Și de obicei, dacă ascultați bine, o să începeți să vă cunoașteți pe voi. O să începeți
să vă bucurați. O să începeți să fiți prezenți, să trăiți clipa. Doar când trăim clipa, noi putem simți bucuria. Doar când suntem în noi, 100%, în momentul prezent, putem să ne bucurăm într-adevăr de viață și să lăsăm ca viața să treacă prin noi. Învățați să nu mai trăiți în pericol, să nu mai vedeți pericolul peste tot, pentru că dacă vedeți pericolul peste tot, corpul va primi acest ordin de la creier, pe care tot voi îl dați, că este în pericol, și va crea tot felul de hormoni pentru apărare. Când de fapt nu este nevoie să ne apărăm, pentru că nu suntem în pericol. Și când noi ne apărăm, înseamnă că noi suntem în locul căprioarei, da? Suntem ca o căprioară care se simte vânată de vânător. Doar că diferența care este între mine și căprioară? Diferența între mine uman, individ uman, și căprioară este aceea. Căprioara, când se simte în pericol, o ia la fugă. Corpul ei imediat dă drumul la niște hormoni ai pericolului, exact cum face corpul nostru. Dar după ce a trecut pericolul, imediat ce ea se simte din nou în siguranță, se scutură bine, își scutură pielea. Nu știu dacă ați văzut vreodată cum se scutură animalele. În momentul când își scutură pielea, el își recalibrează, își readaptează sistemul nervos și toți hormonii vor începe din nou să dea, să creeze pace, liniște, armonie. Se recalibrează pe siguranță. Ea se simte din nou în siguranță, chiar dacă acum 5 minute a fost traumatizată că a fugit după ea vânătorul, leul sau mă rog. Da? Diferența între căprioara, am spus și noi, este că noi avem o minte, un sistem mental foarte puternic care a uitat să intre în armonie, în pace, în siguranță atunci când nu-i pericol. Și ce face? Continuă, chiar dacă pericolul a trecut, chiar dacă pericolul este imaginar, sistemul nostru nu știe să se adapteze și să creeze în interior hormonii necesari, armoniei necesari, siguranței necesari, bucuriei. Iată de ce foarte multă lume găsește beneficii în yoga, în meditații, în tot felul de practici de respirație. Pentru că respirația te recalibrează pe siguranță, pe armonie, pe frecvența vieții, pe aceeași frecvență pe care vibrează Pământul, 7,83 mi se pare. Frecvența asta este o frecvență foarte lentă, foarte înceată pentru mintea noastră. Mintea este obișnuită să fugă, să meargă rapid, să facă, să controleze, exact ca căprioara când fuge de vânător, da? Când fuge de leu. Așa este mintea noastră. Ei bine, Pământul nu este acordat și noi suntem făcuți din pământ, din apă, da? Din același sistem din care este făcută toată natura.
Și din această cauză avem nevoie să trăim în siguranță și trebuie să ne amintim noi că suntem în siguranță și să ne obișnuim să trăim în siguranță, în bucurie, în momentul prezent, nu în trecut când a fost trauma, în copilărie. Multă lume trăiește în copilărie, nu reușește să scape de traumele copilăriei și tot timpul se duce acolo și trăiește acea nesiguranță. Și din această cauză stă tot timpul în defensivă, nu trăiește cu adevărat o conectare la ceilalți, o armonie totală. Sper că v-a fost de folos acest video și ne vedem pe curând. Încercați să vă calibrați pe armonie și pe natură. Ciao!